administrația Trump a schimbat mulți ani de politică a Statelor Unite și a anunțat că cetățenii americani care s-au născut în Ierusalim pot trece Israelul ca țară de naștere în pașapoartele lor. În prealabil, Statele Unite au interzis americanilor care s-au născut în Ierusalim să menționeze în acte Israelul ca locul lor de naștere, deoarece orașul a fost considerat obiectul unei dispute în cadrul conflictului israeliano-palestinian. Acum americanii pot indica Israelul ca țara lor natală. În decembrie 2013, președintele Trump a anunțat în mod oficial că Statele Unite recunosc Ierusalimul drept capitala Israelului și și-a mutat ambasada în acest oraș.